Само той бе цыганino, върти здраво, мегано. Mihai Blenteag, pe mine ce nu mai imit? Când te prind, ai belit pula. Dau una peste capul ala, chel, baga-ne gura ta. You got me to start playing Fortnite all day long, so I got the knife and I ended her life. Now there's no good time, oh this really is divine. Now the cops are here. S-au născut doi gemeni. Unul îl cheamă Ușurel, iar pe celălalt Belimei Pula. La naștere Ușurel plângea încet, Belimei Pula tare de tot. Gata? Mamă, mă piși! Pe la 7 ani au mers la școală. Ușurel făcea un exercițiu odată, Belimei Pula de 10 ori. Pe la 14 ani au învățat să muncească. Ușurel făcea o căpiță pe o parte, Belimei Pula pe toate părțile. Ușurel ridica furca cu o mână, Belimei Pula cu amândouă mâinile. Pe la 25 de ani se împrietenesc. Ușurel cu o fată, Belimei Pula cu toată lumea. Ușurel face nuntă în familie, Belimei Pula cu toate neamurile. Cei doi frați au îmbătrânit. Ușurel a fost fericit o perioadă, Belimei Pula toată viața. Acum joc, futu-ți Dumnezei, mătii, acum mă îmbrăc, dă-ți aia încoace. It was at this moment he knew. He fucked up. Această melodie se cântă pentru toți șmecherii din România. Rămânăilor și pobanilor, da, nu mă supărați, nu mă deranjați. Bă, dacă tu vezi că eu la o postare am 10 reacții de ha-ha, ce pulă-mi fus tu feng shui, vii tu și dai like? Ne, țăran, dă like. Woke up today, got out of bed, ate some breakfast, wished I was dead, put on my shoes, went out the door, imagined me hanging 5 feet from the floor, walked down the street, walked pretty far, hoping I'd die, getting hit by a car, stopped at a crossroad, the light was red, considered to run, wished I was dead. Okay, so basically my mom said no more Roblox, but Roblox is epic, so I taught her and told her credits, hard and fought 3 million Robux. Ați depășit limita de viteză. Depășiți cu mult limita de viteză. Ați depășit limita pentru permis. Foaie de morții, ai murit! Misca, Musca, Mickey Mouse! Musca, misca, Mickey! Și fugi-te spart! Jingle man, jingle all the way. Oversize, ghissizai, uai de ghissizai. Ombra frumos, cu tecinato vede. Uh-oh. Me. I am the great mighty Pooh, and I'm going to throw my shit. Hi. I like cookies. Do me a favor. Shut the fuck up.
What would you do if there was a child right in front of you? Happy llama, angry llama, dancing llama, flying llama, surprise motherfucker. In Romania, we don't say good afternoon. We say Bună ziua, coaie! Hai mă că nu e adâncă. Se pare că e adâncă? Hai mă că nu e adâncă. Atâta e. Uite, îți vine până la picerușe, până la glezne îți vină. Păi, ce frică? Nu. Baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu